Modelul pe rușine. Pe jos, Băia pe tame, mâna pe putere și fondul la doamnă. Ia vezi că s-a aliat doamna. E liber? Nu îmi dau seama. A bășit! Salutare tuturor, eu sunt Neamțul. Oh, bă, nu mai știu să fac intro-uri. Aici e cu Petre. Cameaș. Hai bă, dă-i. Bă, ce clean s-a simțit. Armă. No! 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 Te-ai emoționat? Am fost foarte nonșalant ieri. N-am plâns deloc. Bă, zic eu, m-a sunat pe cameră și a plâns 4 ore cu mine. Nu, n-am stat pe nicio cameră. Bă, acum putem să stăm amândoi pe bicicletă. Hai pasaj, hai. A făcut, bă, s-a bășit! S-a bășit, s-a bășit, s-a bășit! Da. Ia uite, crezi că stai. Ia, stai cu cealaltă generică. Bă, nu știu, stai să văd. N-am dat. Oh! Oh! Pe jos trece. Bă! Dacă mergeți pe aici, modelul pe rușine. Ia vezi că s-a aliat doamna. La plaza, ok, hai la plaza, bă. Hai că vine acupa. La plaza, să-i luăm pe ăștia. De ce să le mostrăm? Hai, bă! Mamă, cât suntem, bă, suntem vreo... Da, șaua, am dat cu șaua și eu. Bă, da, am pierdut pe drum. Unde-i Petre? E. Neamțule, cât a fost etapul ăsta? Du-te Florin, bă. Ăsta. Dă-i, mă! What the fuck, cum m-am dus? Și-am dat clean, dar n-aus. Parola.
Ia că-l dă și Petrică, ia. Ce faci, mă? Ce ai pătit, bă? Ce-am pătit? Da? Ai pus băsoarele astea cu și apoi. Cât ai făcut? 20 ori 110. Da. Cât e unul? Unde, mă? Ia. Ce s-a întâmplat, bă? Stai. Ce s-a întâmplat? Copilul ăla mic, mâna pe țâțele și drumul la doamnă. Mai deodată. A pus băiatul ăsta mic, mâna pe țâțele și fundul la doamnă. Dacă tu nu-ți vezi... Ți-e rușine, mă? Moare domnița, bă, lasă. Ce content. Filmezi? Bă. Ha? Și cui e butucul ăla așa gros? Bă. Păi, bă, ai la carbon să-ți faci actul. N-are bani. M-am băsit. Nu-ți place de ea, nu mai o atinge la părții intime. Și a zis, Mamă, dar ce e asta, bă? Ai înclinat-o la 180 de grade. nu stai cumva, ce vrei? Batu! Batu! Bă, stai că sar și eu, bă! Acum ai căzut. Am pus copaci și s-au făcut deja. Banii hop! Am pornit. A venit Gebe, să grămtăm. Mai dă, bă. Dar nu bă, ce copil ai. Bă, ce bine, ce bine. Uai, leu!